Hai, Emil, scoate lănțișorul de la gât. Hai, hai. Am avut Hai să mordă. Am avut inel de arăt de la doamna Mihaela. Hai, hai. Totul merge pe probă în ziua de azi. Hai, Andrei. Hai. Șampanul, șaurul și... Andrei, dar vine de la ușă și te pui de ușă și zici... Să taceți din gură Mușcătarea de... Întoarce-te. Andrei. Bă, Andrei. Întoarce-te de să te văd. Vai. Sărutați-vă! În dinți să-l văd, că dacă nu-l văd, degeaba merg. Hai că eu vin cu sultana, vă spovedesc! Spovedania că îmi fac piciunile! Te-ai rușinat? Aveam două fata, am mulțumit de fata. Hai că... Trebuia făcut din probă înainte ca un antrenament. Trebuia să încerce dumneavoastră. Eu am femeie ca tine care îi dă magază, bani, Îi seamănă așa, cumva așa. Gata, hai de tu. Auzi, Andrei? Trebuia să faci ți-ai... Auzi? Dar nu te lua nimic, s-a mai dat pe creștin, nu știu acum, doamna Itale. Alex! Andrei! Auzi? Ia, ce faci? Denis trebuia să-ți arate trandafirul, trebuia să Daniel, nu, Denis. Daniel. Andrei, acum n-am curaj acum. așa un pic, mă se registrează și muzica. Vrei să filmezi, mă? Dar să n-arăți în Italia. Eu nu vreau să fiu filmat la televizor. O bag pe internet. E o trumi. Uai, Andrei, strângi becul și fă... Dacă aprind becul, să aprindeți, așa tot să vede. Zice bine el. Nu trebuia să ia, cum se face declarația. Uite chiar, Ce simpatică. N-ai văzut și gelosia Andrei cu aia mea? E din prostă tot. Poate că îi realizează ceva.